Pensionarii cu diverse probleme de sănătate se pot reface la băi cu bilete de tratament prin casa de pensii, în baza unei recomandări medicale. Anul acesta se pun la bătaie 53.499 de locuri, care se vor elibera în 17 serii, mult însă sub cererile depuse. Încă de la începutul anului, pensionarii au făcut coadă la ghișele caselor județene de pensii, deși în unele locuri biletele nu au ajuns încă, ele urmând să fie repartizate în lunile următoare. Pot beneficia de tratament la băi pensionarii salariații care cotizează la sistemul public de pensii de mai mult de 12 luni și beneficiarii unor legi speciale. Pensionari de invaliditate, persoane persecutate politic, veteranii de război, văduvele de război, persoane care au avut accidente de muncă. Pentru pensionari, contribuția reprezintă 50% din cuantumul pensiei, iar pentru salariați este de 50% din prețul biletului pentru cei cu salariu brut mai mic decât salariul mediu și prețul integral al biletului pentru cei care au salariul brut mai mare decât salariul mediu. Pentru beneficiarii legilor speciale, biletele sunt gratuite, dar nu mai mult de 15% din numărul total de bilete pus la bătaie. Eliberarea lor se face prin casele teritoriale de pensii în limita numărului de locuri disponibile, în funcție de punctajul obținut de fiecare cerere. În calcularea punctajului se iau în considerare cuantumul pensiei, nu există un anumit plafon, tipul pensiei, prioritate vor avea cei cu pensii de handicap, dacă persoana respectivă a mai beneficiat de bilet de tratament în ultimii 2 ani, dar și data la care a fost înregistrată cererea. Solicitările se depun sau se trimit prin poștă sau e-mail la casele teritoriale de pensii și trebuie să fie însoțite de bilet de trimitere de la medicul de familie sau de la medicul specialist, cupon de pensie și o copie actului de identitate. Casele de pensii afișează pe site repartiția biletelor de tratament pe serii, stațiuni și beneficiari, dar și la sediile acestora. Durata unui sejur este de 18 zile, iar durata tratamentului balnear este de 14 zile. Unui beneficiar se poate elibera un singur bilet de tratament pe an.